Salutare toată lumea și bine am găsit la o serie de survival. Și nu știu de la cine m-au zis că dacă scrii T-N-N, primești un sat, cică. Acum nu prea cred. Așteptăm, noi toți stăm și așteptăm. Ok, hai. Deci, uite, voi tu nu te destul de bine, nu ne-a dat sada. Ce frame-uri am avut pe antena. Wow, ce putem să avem în chest. Nice. Nice. Pieci. Nu puteați mai da încă două torci. Să avem și noi acolo, măcar pe o mare de vreo 4. Că wow. Bun, perfect. Bine, băiat, fă, ești o curvă. Fă, ești o curvă. Ești o curvă, fă. Curvă, am zis! Băi, fă, sorta a fost curvă și tu ești. Tu ești lesbi? Nu avem voie cu lesbi aici. Fac legea în oraș. Shit. Da, fac casa așa numai de dovleani. Așa eu. Am ochii numai așa. Termin casa, dar nu cred că termin casa, dar nu cred că până că o termin când apare versiunea de 1.8. Atunci da, o termin clar. Hai să facem cu lemn din ăsta. Că n-așa trebuie. Bă-ntene. Bă, facă să câțiva leacă. Aoleu, ce frame-uri am fi antenă. Leola, ce frame-uri. Facem cu din ăsta, că văd că e mai mult din ăsta ca. Sper să vă placă seria asta, cum se numește. Doamne, ce frame-uri fi antenă. Hop, șa, hop, hop, hop. Cum spuneam, prăgușit, fair. Nu mănânc acum. Însă-mă acolo, săracu. Abia merge destul de bine. Oh, că-s Piggy. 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 Piggy, stai și uite-te la mine. Fă! Fă, am zis. LOL, ce frame-uri. Piggy. Uite-te la mine. Uite-te la mine, am zis. Utus. Uite-te la mine. Sorta e lesbi. Sorta e lesbi. Așa că am hotărât că tu vei fi gay și nu-mi plac gay. You spin me run, baby, run, run. Măcar am mâncare. Da. Achievement că mi-am deschis... Ce prostii, frate, că ți-ai deschis inventarul. Achievement. Aș spunea și eu achievement când, nu știu, ai spart și tu ceva în viața asta. Go, Piggy, go. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, bam.
Pim, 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 pim. Pim, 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 pim. Pim, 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 pim. Și pim, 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 pim. Pim, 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 pim. Oleu. You spin me around, baby, round, round, like an angel. Cross. Da, cum poți să am put acolo, îi pun să se mulțească, să facă yes, yes, yeah. Porcării, n-a spunem, așa spunem să fie porcării. Păi dă-i cu preface. Da, va mai dura puțin casa. Hey, sibling. Sibling for the win. Winner sibling. Fatality. Știu? Habar n-am ce vorbesc. Frank, cred mi-a ajung atât. Nu, bă, nu se spar frunzele. Și nu vei pe tine. Futu-i, că nu mai... uite, era fix lângă mine. Zic și eu să fac un crafting fucking table. Să primesc achievement. Poate reușesc să fac și o casă înainte să mor. Sau după. No. Under the car, Steve, just to make. Okay. Deci moftică, deci nu. Ce prost. Da, cred că am timp să termin toată casa. De ce nu? De ce fucking nu? $1. Stați un pic. Revenim după ce îmi iau lemn. Ok. Și 48, deci trebuie să luăm rapid lemn. Că aproape sfârșit episodul. Nu! Treci cu afă. Fă curvă, dă-mi-a palma, curvă. Dă-te, fă! Adică episodul pe sfârșite. Îți bagi joc de mine, cred. Că ești băia mâncare. Mă fac asta, n-am ce face. N-am ce face, ce mai. Da, ok, poate reușesc să termin casa la și jumate. Ia stați un pic. Cred că am minute. Ca să fie terminată casa. Cred că gata, se sfârșește episodul, că nu cred că...